Am ajuns și la Alex Factory. Acum intrăm să vedem ce e pe aici. Inițial am crezut că ce era acolo în port, dar nu era aia zona. Zona în schimb este aici. Mai era un pic de mers. Pare o fostă fabrică, ceva. Sunt mai multe hale, restaurante, baruri, bodeguito, bodeghele, bodeguci. Sincer să fiu, știi de ce mi-amintește? Îmi amintește de... Știi de ce se amintește? Fabrica, Club Fabrica și Club B52 din București. Foarte similar conceptul. O terasă. Și aici, practic, da, străduța asta. Aici oamenii sus pe un rooftop se duc. Terasă. Terasă. Iar pe stânga și pe aici par și niște... Nu, doar terase. Mă rog, pe zidurile acestea mai sunt câteva grafitiuri cât de cât interesante, dar nu ceva wow. O grădină frumoasă, un parculeț deosebit și niște păuni care mănâncă împreună cu niște porumbei și niște gâsculițe. Ce părere ai? Am o părere. Ai o părere? Să bat pe mâncărică, ia uite. Pe lângă pe un porumbei gâște, mai sunt și o groază de cocoși aici, în parcul ăsta. Cred că se aud și pisicuțe, o groază de pisicuțe. Iar parcul găzduiește vila, sau mă rog, biroul unui fost președinte al Portugaliei, dar nu este vizitabilă. Este un fost palat, de fapt, chiar în vârful dealului, pentru că acesta e un deal aici. Incredibil. Nu ne așteptam să găsim așa ceva. Ia uite. Hai, veniți încoace. Hai venit. Numai cocoși, nu sunt găini. Asta e altă... Da. Uite. Plin de cocoși, sute de cocoși. Nu știu care e treaba, dar foarte, foarte interesant. Ne-au descrețit frunțile, efectiv. Eram, ok, hai să intrăm să vedem, că văzusem că e o grădină de cactus și hai să vedem cactus repede. Și... Mamă! Porumbei. Am crezut că e ceva mai periculos. Știi că mie mi-e frică. Da. Foarte, foarte tare, foarte. Și acum ieșim din parc, se termină parcul. Da. Ce tare. Ce am avut în imagini mai devreme a fost Basilica Estrela, o biserică în stil baroc,
unde este înmormântată Regina Maria I a Portugaliei. Iar acum am ajuns pe o străduță mică și drăguță, nu prea știută de turiști și de lume în general, dar să vă și arăt, este chiar în fața noastră și se desfășoară din acest punct. Se cheamă Green Street Lisbon, străduța cea verde din Lisabona. Probabil v-ați dat seama și de ce se cheamă așa. E plin de verde, verdeață. Sunt localuri. Și haine la uscat. Haine la uscat. Corect. Haine la uscat. Bărulețe. Mult verde. Iată și decorația asta pe care scrie Green Street Lisbon. Uite și încolo. Un spațiu relaxant. Ia uite cum iese. Parcă iese din clădire, din cărămidă, parcă iese. Miroase și a verde. Totul e verde. Let's go, hai să mergem în altă parte. Palatul Sfântului Benedict, care adăpostește în acest moment Parlamentul Portugaliei. Interesantă clădire. Dar noi suntem peste ei. Casa Poporului e șefă de comitet, nu așa? Ne aflăm într-un punct foarte important al Lisabonei. Chiar în fața noastră este Plața Marquis de Pombal sau Marchizul de Pombal. Se vede chiar în față statuia, columna cu statuia în vârf. Marchis de Pombal este un mare conducător, dar în același timp unul dintre conducătorii despotici ai Portugaliei și a fost cam prim-ministru, la momentul ăla, între 1750 și 1777, dacă nu mă înșel. A prins chiar momentele alea în care s-a produs cutremurul cel mare de la 1755 și practic o mână foarte puternică a reușit cumva să reformeze întregul stat al Portugaliei, imperiul la momentul ăla, și practic a scos din necaz întreaga națiune la acel moment. Dar un personaj despotic, un personaj tiran, cunoscut chiar sub titulatura de Nero de Trafaria. Și iată, chiar și despotic așa cum era, are o statuie în, practic, poate cea mai importantă piață, cel mai important sens giratoriu. Aici se întâlnesc mai multe bulevarde importante, de la stânga la dreapta, însă cel mai important bulevard, care coboară fix în față, coboară spre râul fluviul Tejo, fix în direcția aia, este Avenida da Liberdad, bulevardul libertății, practic. Culmea, un tiran străjește bulevardul libertății. Da. Iar ce avem în spate, adică încolo, este începutul și este începutul parcului regelui Eduardo al VII-lea. Eduardo al VII-lea, Oana a obosit, am luat o pauză mică, urmează să ne plimbăm un pic și prin Părculeț, că când să te plimbi dacă nu seara prin parc? Am avut de vizitat mai multe obiective și acum ne-a rămas Părculețul ăsta, să vedem ce găsim în el, care e destul de mare, nu e chiar un părculeț, se vede că se întinde până departe. Și dacă avem ceva frumos, o să vă arătăm și de acolo. Eu am înțeles că e o seră, dar nu știu dacă putem să intrăm în ea, o seră în aer liber sau nu cred că e în aer liber, pentru că este o seră rece și în general vara ar fi deschisă și poți să te duci acolo și să te bucuri de aerul rece. Este super fierbinte afară. O să vedem dacă putem să vedem ceva de acolo. Între timp, domnul Marchis de Pombal ne salută și îl salutăm. Sperăm că ești bine acolo, nu știu dacă ești în iad sau dacă ești în rai, sau poate, cine știe, poate ești cu Elvis, poate ești cu Tupac într-un loc mai bun. Cu Ceaușescu, știi că era cu Ceaușescu? Ăștia toți erau într-un loc mai bun. Am ajuns și în vârful dealului, în vârful parcului, și avem parte de o surpriză în cinstea noastră, în cinstea acestui eveniment. Portughezi dansând.
la ora 9 seara. Bravo! E sâmbătă, toată lumea în oraș. Haideți la dans! Hop, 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 hop. Iar viul este acesta. Pe dreapta aici sunt numai hoteluri de renume, Ritz, Intercontinental, iar acolo este statuia și piața Marchizului și încolo e bulevardul. Cu ultimele sforțări am ajuns și la cină. Iată-ne aici de față cu un bifanas, așa se cheamă sandwich-ul ăsta, care are cărniță de porc, gătită în supă de Vin! vin, supă de vin, serios? Nu în supă de vin, dar cu vin, da. Într-o supă de vin, cărnița miroase senzațional, am pus niște piripiri și niște muștar și o să le și încercăm să vedem, pentru prima oară când mâncăm chestia asta. Îmi pune rău. Le-am luat aici, de pe partea aia. E o bodegă din asta de cartier, care de fapt e chiar pe partea aia, da. Trevo, nu știu cum. O Trevo. Carveharia o Trevo. Și aici este chiar pe centru. Aici e cercul militar, cum e la noi la București. Nu e, glumesc, e o piață, o piață centrală. Și mâncăm asta repede, de cină, bem și o bericioică și vedem dacă ne e foame, cred că mai luăm unul sau ceva, un aperitiv de genul patiserie din aia. Glumesc. E foarte bun ăsta, fanas. O să încercăm și în altă parte. Momentan e ok.